Salutare și bine ai venit pe canalul Acum ai descoperit! Pentru început, dacă ești interesat de misterele lumii în care trăim, te rugăm să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja și să dai un like. Începe un nou episod Lumi paralele din seria OZN-uri în orbita Pământului. T-minus 15 seconds. În 22 februarie 1996, NASA lansa naveta Columbia pentru misiunea STS-75. The go for main engine. 5, 4, 3, 2, 1. And we have liftoff of the Space Shuttle Columbia, continuing space research through tethered satellite technology. Era a 19-a misiune a navetei Columbia. O misiune legendară pentru Agenția Spațială Americană, dar nu pentru succesul acesteia. Misiunea a înregistrat un eșec în încercarea de a plasa un satelit pe orbită, ci pentru imaginile spectaculoase captate cu această ocazie. În această misiune, naveta Columbia era echipată cu sofisticatele camere video capabile să filmeze în spectrul infraroșu și ultraviolet. În clipa când a ieșit în spațiu, la 300 de mile nautice departare de atmosferă, Columbia a fost întâmpinată de mai multe obiecte neidentificate, ceea ce a făcut ca centrul de control al misiunii să reacționeze. Columbia, Houston, could you tell us what your TV view is showing? Well, the sun has actually risen on the belly side of the orbiter, so we're getting some light scattered down from the very bright tail onto the camera lens, and then those little white dots moving around are little ice crystals surrounding the orbiter. So as we come into across the terminator, maybe we'll turn on one of the color cameras. Copy that. I was waiting for the opening credits of Star Trek to go down the screen there. And we see the lightning. And actually, this is living proof that everybody who asked the question, can you see stars during the daytime from space? And here, they're right on the TV. As long as you're in the shadow, you can see them, as we all know who have been up here. But this is a nice picture for everybody on the ground. They can show what we see. Oamenii de știință ai misiunii STS-75 au sperat să pună satelitul pe orbită joasă cu ajutorul unui cablu cu o lungime de 20,7 km. Peste 19 km de cablu au fost desfășurați în decurs de 5 ore, numai că un eveniment nefericit avea să se întâmple. La un moment dat, cablul s-a rupt. În imagini se vede cum satelitul și cablul lung de 20 de km se îndepărtează de navetă.
Însă când naveta s-a depărtat de satelit la o distanță de 77 de mile, camerele video aveau să transmită ceva incredibil. Zeci de obiecte neidentificate au înconjurat satelitul. This view showing the satellite. Again, just moving into sunrise. 81 nautical miles now from Columbia. Și din nou, centrul de control al misiunii a cerut lămuriri. Franklin, we see a long line, a couple of star-like things, and a lot of things swimming in the foreground. Can you describe what you're seeing? Well, the long line is a tether, and there's a little bit of debris that kind of flies with us, and it's illuminated by the sun at such low angle. So there's a lot of stray light, and it's getting washed out quickly, but Claude is trying to do a quick, good job here adjusting the cameras. Copy that. Bazându-se pe lungimea cablului, oamenii de știință care au investigat evenimentul au estimat că diametrul obiectelor care zburau prin spatele cablului era de la 2 până la 3 mile nautice, ceea ce înseamnă de la 3,7 până la 5,5 kilometri. Dacă luăm în calcul că, în momentul filmării, naveta Columbia și satelitul atașat orbitau în jurul Pământului cu viteza de 28.163 de km pe oră, ne putem face o idee despre performanțele de zbor ale acestor obiecte neidentificate. Pe de altă parte, obiectele par să fie pilotate inteligent. Dacă explicația astronauților a fost că aceste obiecte sunt cristale de gheață și deșeuri spațiale, de ce se evită reciproc și nu se ciocnesc? Și este greu de crezut că aceste deșeuri spațiale și cristale de gheață pot avea dimensiuni așa mari, de la 3 până la 5 km. Rămâne totuși întrebarea ce sunt aceste obiecte. Nici până astăzi nu am primit o explicație rezonabilă, dar, ca de obicei, vă lăsăm pe voi să trageți concluziile. Până data viitoare, abonează-te, lasă un like și dă un share ca să afle și prietenii tăi.
Not good.